Nu vrei să mergi așa pe deget și să pleci cu mine? Să fii ca un papagal? Știi papagalii cum fac? Hai că te învăț eu. Stai așa pe deget și mergem prin oraș. Tu tragi un bilețel de la Să Ghicești Viitorul și eu fac mulți bani. Uite, nu ți-ai tăiat unghiile. Ce e asta?